Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Ne aflăm într-o livadă de vișin. În această livadă, echipa Sezon Agricol la moment efectuează lucrările de tăiere. Ca de obicei am fost invitați pentru a corecta careva greșeli care au fost făcute anterior și să formăm, să aranjăm pomul așa cum trebuie să fie format. Schema de platare în această livadă este 3 metri între pomi și 5 metri între rânduri. Portaltoiul este mahalep, soiurile sunt fiurtuș și debrițeni. Acest tip de vișină este arbustiform, de aceea cel mai bine aici este să facem forma coroanei multilider sau vas. Cum v-am mai spus, cum trebuie deja să cunoașteți, vișinul arbustiform fructifică în mai mare parte pe vârful ramurilor de un an și mai puțin pe buchete de mai, dar și acolo fructifică. De aceea, nici într-un caz nu se scurtează, nu se pișcă ramurile anuale, ramurile de un an. Deci aici se vede foarte bine diferența, chiar și internodurile, distanța între muguri aici este mai mare și spre vârf este mai mică, mugurii sunt mai inflați la bază, ceea ce înseamnă că acești muguri sunt floriferi, fructiferi, iar aici sunt vegetativi. Și deci dacă noi vom reteza această ramură din vârf, așa cum sunt obișnuiți majoritatea agenților care efectuează lucrări de tăiere, noi pur și simplu vom da roada jos și de aceea și apar aceste plângeri a clienților că uite am o livadă de vișin, deja anul 5-6 nu știu mai care, dar încă nu rodește, nu fructifică, dar face foarte multă creștere. Să știți că acolo problema este în scurtări sau au fost scurtate ramurile de un an. Deci, haideți să ne apucăm de treabă și să vedem ce avem de făcut în acest pom. Au fost lăsați foarte mulți lideri și noi trebuie un pic să-i rărim și să-i subordonăm. Vom începe să alegem primul lider și primul lider care îl văd eu este acesta. Deci, cum vedem, el crește de jos. Aici are un concurent care va fi eliminat. Toate tăiturile se fac neapărat la cep. Deci, am eliminat concurentul acestui lider și începem de jos în sus să subordonăm ramurile ce cresc din acest lider. Deci totul ce crește în jos, ce are o poziție spre pământ, le eliminăm. Ne deplasăm mai sus, totul ce crește orizontal, aceste ramuri orizontale, le lăsăm, fiindcă aceste ramuri sunt cele mai prețioase, ele fructifică foarte bine, ce e uscat se elimină, ce crește spre interior se elimină. Am ajuns aici sus, unde avem continuarea liderului și un concurent care după înălțimea și vigoarea lui concurează. Deci îl eliminăm la un cep. Din această parte avem un lăstar care s-a înclinat, el nu mai este concurent, îl lăsăm așa intact. Mergem mai departe și alegem un alt lider care iarăși are un concurent. Eliminăm concurentul lui și începem de jos în sus. Totul ce crește spre pământ se elimină ori se scurtează pentru a nu avea contact cu solul. Mergem mai sus, ce crește spre interior se elimină la cep. Am ajuns aici în vârf, continuarea liderului și avem unul concurent și al doilea concurent care îi eliminăm la cepi. Din acești cepi, în anul viitor, vor crește niște ramuri orizontale care se vor încărca foarte bine cu rod. Mergem mai departe, avem aici un lider și avem un lider vecin care pe semne un pic se îndesește. Vom face aici o rărire, deocamdată haideți să formăm acest lider. Pornim de jos în sus, vedem o ramură înclinată în poziție orizontală, un pic o scurtăm, să nu plece foarte departe. Totul ce crește vertical se elimină. Vedem mai sus avem două brațe, care iarăși facem o trecere la ramuri ce cresc orizontal, ca să nu concureze cu liderul nostru. Ce crește spre interior mai sus se elimină. Vedem aici avem liderul și avem doi concurenți pe care îi eliminăm la cep. Așa, deci am terminat și cu formarea acestui lider. În cazul dat, din partea asta, în cazul dat, noi avem un lider care nu are o poziție cea mai bună, deci se îndesește această coroană și noi probabil că îl vom elimina, dându-i spațiu și lumină acestui lider și acestui lider. Deci îl vom elimina
îl vom elimina lăsând doar un cep. După care aici mai avem 3 brațe, 2 brațe împreună cu acestea sunt 3, care iarăși se îndesesc. Pe acesta din mijloc îl vom elimina iarăși la un cep. Și continuăm formarea. Deci aici avem un braț care concurează cu liderul nostru, îl subordonăm. Deci facem o trecere la un lăstar care crește orizontal. Și pornim de jos în sus, iarăși care sunt prea lungi le scurtăm. Facem o trecere la un lăstar care crește mai din interior. Așa, ne deplasăm mai sus. Aici avem un braț ce crește din acest lider și el concurează după înălțime și vigoare cu liderul. Subordonăm făcând o trecere la o ramură orizontală. Ce este rupt și uscat se elimină din pom. Avem liderul și avem concurentul lui pe care îl tăiem la un cep. Ramurile ce cresc spre interior se elimină. Următorul lider, acesta, iarăși pornim de jos. Ce crește spre interior se elimină. Ce crește spre exterior și dacă este prea lung se scurtează. Ce crește în jos se elimină. Spre interior iarăși eliminăm. Acestea cresc spre exterior. Avem liderul acesta, dar el crește spre interior. Vom face o tăiere de trecere la altă ramură. Deja schimbăm continuarea liderului. Va fi această ramură ce privește spre exterior. Mergem mai departe și avem aici un lider. Aceste ramuri tind să concureze cu liderul nostru. De aceea noi le vom elimina la un cep, lăsând doar ramurile acestea orizontale, care tind spre pământ le scurtăm, ca să nu aibă contact cu solul. Deci, vedem acest lider, ramura crește interior, concurenții liderului și iarăși ramura ce crește spre interior. Și ramurile uscate le eliminăm. Și a rămas ultimul lider, acesta, ce crește spre interior eliminăm, spre exterior dacă este prea lung scurtăm, dacă se îndesește un pic trebuie să mai rărim. Vedem sus, aici avem un concurent al liderului, îl eliminăm și deci vedem că mai mult acest lider nu are concurență, are doar lăstari înclinați în poziție orizontală și dacă am scăpat ceva, mai facem niște tăieri. Deci, prin asta noi am format această coroană a pomului, multe lideri la vișin. Ce facem cu acești lăstari din vârf, de aceste continuări ale liderului? Nici într-un caz nu se scurtează, nu se scurtează nici aici, nici aici și nici aici. Fiindcă prin această scurtare noi nu facem nimic decât să provocăm creștere și mai sus. Haideți să vedem un exemplu aici. De acest pom, anul trecut a fost făcută o tăietură aici pentru a reduce înălțimea pomului, dar ca urmare am obținut 1, 2, 3 ramuri care cresc și mai sus. De aceea, noi nu retizăm nici într-un caz acești lăstari, aceste continuări ai liderului, ci în anul viitor din acești lăstari vor crește niște ramuri, niște brațe, la care vom face transfer, deci o tăietură de transfer. Iată așa va arăta acest lucru. Spre exemplu, avem așa un lăstar din care a crescut o ramură de mai jos. Făcând transfer la această ramură, noi coborâm vigoarea pomului. Nu prin scurtarea lăstarului de un an, dar printr-o tăiere de transfer la un lăstar de un an. Deci cam acestea sunt lucrările pe care le facem în această livadă. Reorganizăm coroana pomului, alegem liderii, îi formăm, îi aranjăm, alegem continuarea liderului. În anul viitor deja vom coborî un pic vigoarea pomului prin transfer la ramuri mai mici. Toți lăstarii care au fost de un an nu a fost scurtat niciunul, pe toți a rămas în vârf acea roadă despre care eu vorbeam. Cum vedeți, avem și niște buchețele de mai care la fel sunt încărcați cu rod. În anul viitor, deci acest pom se va încărca la maxim cu rod
și proprietarul acestei livezi va fi bucuros să recolteze o cantitate mare de fructe calitative. Deci eu vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!